Pune asta direct pe mușuroiul de furnici din grădină și privește ce se întâmplă în doar câteva minute, fără chimicale periculoase, fără otrăvuri scumpe și fără să riști să poluezi solul sau legumele pe care le pui pe masa familiei. Da, ați văzut bine, este vorba despre banala scorțișoară măcinată. O mirodenie pe care sigur o aveți deja în dulapul din bucătărie. Deși pentru noi are o aromă extraordinară, pentru micile insecte este un adevărat coșmar. Mulți mă întrebați cum putem scăpa de furnici în mod natural, mai ales când apar direct în straturile de roșii, ardei sau pe lângă pomii fructiferi. Răspunsul este simplu, bio și la îndemâna oricui. Poate vă întrebați, măi oameni buni, dar cu ce ne deranjează câteva furnici în grădină? Ei bine, problema nu sunt doar mușuroaiele care strică estetica sau sapă la rădăcina plantelor. Adevărata problemă este că furnicile sunt cei mai mari protectori ai afidelor, adică ai păduchilor de frunză. Ele le cară pe plantă, le apără de prădători și le răspândesc doar pentru a le consuma secreția dulce. Deci, dacă ai furnici pe plante, sigur vei avea și afide. Haideți să revenim la mușuroiul nostru și să vedem ce se întâmplă când aplicăm acest ingredient. În momentul în care presărăm un strat generos de scorțișoară direct peste intrările în galerii, se declanșează panica generală. Furnicile nu au vedere bună, ele se bazează exclusiv pe miros și pe urmele chimice, numite feromoni, pentru a comunica, a găsi hrană și a se ghida înapoi spre casă. Praful fin și aroma intensă de scorțișoară le bombardează pur și simplu receptorii olfactivi. Canalele lor de orientare sunt complet blocate. Uitați-vă cum încep să alerge haotic. Practic, scorțișoara nu le ucide instantaneu ca o travă chimică, ceea ce este excelent pentru că nu aducem toxine în grădină. În schimb, le zăpăcește atât de tare încât zona devine complet de nelocuit pentru ele. În câteva ore, cel mult o zi, veți observa că furnicile își strâng de urgență ouăle și larvele și părăsesc definitiv acest mușuroi, mutându-și colonia departe de acest miros. Pe lângă presărarea directă pe mușuroi, mai puteți folosi scorțișoara în alte două moduri geniale. În primul rând, puteți trasa un cerc generos în jurul tulpinii plantelor afectate sau în jurul ghivecelor. Furnicile vor refuza să treacă peste acea linie. În al doilea rând, scorțișoara are proprietăți antifungice remarcabile. Dacă o presărați pe pământ, ea va proteja solul și rădăcinile de mucegaiuri. Atenție însă la un singur secret. Fiind un praf folosit în exterior, mirosul se va atenua după fiecare ploaie sau udare mai serioasă. Așa că va trebui să reaplicați bariera pentru a menține protecția. Dacă vreți o grădină bio, curată și plină de sănătate, încercați acest truc simplu și lăsați-mi în comentarii dacă a funcționat și la voi. Dacă v-a plăcut acest videoclip și vreți să descoperiți împreună și alte tratamente naturale pentru o grădină, nu uitați să apăsați butonul de like, să distribuiți videoclipul și prietenilor dumneavoastră. Și, bineînțeles, să vă abonați la canal în caz că nu ați făcut-o. Vă mulțumesc pentru vizionare și până data viitoare vă doresc spor la grădinărit și roade bogate. La revedere!